De cele mai multe ori se transformă într-un viciu la care mulți renunță mai greu decât la fumat, de exemplu. Devine un gest reflex pe care de cele mai multe ori îl facem și în public, fără să realizăm. Stresul este cauza principală pentru care acest obicei urât, nu numai că ne distruge aspectul unghiilor și a pielii din jurul degetelor, ci duce și la răni serioase. Cei care fac acest lucru pot scăpa de acest gest printr-un control la medicul psiholog sau psihiatru, și asta pentru că rosul unghiilor ne indică faptul că avem probleme la sistemul nervos. Potrivit specialiștilor, acest lucru se mai numește și onicofagie, rosul unghiilor fiind clasificat ca tulburare de control a impulsurilor. Gestul poate afecta atât dinții cât și ficatul. În afară de vizita la medic, mai există și alte leacuri prin care vă puteți vindeca de acest obicei. Fie vă aplicați pe unghii zeamă de lămâie, sos, iute sau un bandaj, fie vă achiziționează la farmacie o jamară. Cum a demestecat, poate să potolească nevoia de a vă roade unghiile. Desigur, acest tratament îl puteți folosi o perioadă scurtă. Activitățile sportive sunt cele mai indicate. Ele fac bine oricum în cele mai multe probleme de sănătate.